casă. Și am 2 etaje și am și 2 paturi. Deci, salutare, eu sunt Matei și bine am găsit la un episod de Minecraft. Episodul ăsta de Minecraft este mai special deoarece jucam alături de Bogdan. Da, care eu nu mă văd. Deci, da, ce să spun? Eu mă culc acum. Da, bine că te culci, știi? Că nu poți să te culci fără mine. Fie țară. Culcușul tău să-ți fie. Bă, dar nu. Hai să luăm niște porciop. Tu ai noroc că ai acasă. Am casă. Eu umblu dezmățat prin pădure. Ești unde ești? Păi, mă, trebuie, eu sunt într-un râu. Oh. M-am spawnat fix într-un râu, știi? Du-te. De ce? Cred că ar trebui să mă găsești. Frate, unde-s acum? E la dracu, în plastic, în apă ești. Da, dar noaptea crezi că văd? Trage cineva în mine. Și nu mai văd nică. Pe nume Scheleton. Ia bă, Cineva? Ies și intru. Nu o să fie așa. Știu eu, da. Asta e. Ia, e noapte, e zi, ce e acum? Tot în apă. Ai făcut dimineață? Nu cred. E dimineață? Da. Nu, e noapte. Moții măși. Noapte beznă. Eu am un cookie porciop aici, am o casă frumoasă, pot să mă culc. Dacă aș avea și o night vision. Mă gândi. Am eu. Te văd. Mă Ești în armură de... Nu ești, nu ești tu. Bă, unde ești? Unde ești că vreau și o armură de aia? Tu nu ești ăla. Un schelet. Mă luat cineva. Unde ești că vreau și o armură de aia? Nu pot să-l omor. Sunt la mama Gaia în praznic. O vacă? Holy shit. Mă întreb pe mine. Bă, deci da, ne-am găsit între noi. Hai, muții mătii. Hai că te văd. Unde ești, bă? Te văd cum te zbângăi. Unde ești, bă? În spatele tău. Uitați, deci ne-am găsit. Păi, ai aici, Bogdan, să-ți arăt casa. Stai. De chiar fain. Hai. Ok, urcăm pe aici, e frumos. Bun, și avem aici o ușă. Deschidem ușa, avem un pan, niște căcaturi de astea pe aici. Așa, un iron acolo, frumos. Asta va fi camera ta, Bogdane. Bă, dar ce dracu faci? Ce faci tu? Du-te de aici. Hai să spargem noi asta. Bă, dar acoperiș că o să mă plouă. Ce mă interesează pe mine câte plouă? Ce mă interesează câte plouă? Nu sunt țântule. Hai, da, uite, e frumos. Îți place? Da. Doar un pat, altceva nu? Nu puteai tu ceva mai frumos? Bă, adică... tu taci din gură. Bă, dar măcar acoperiș, că mă plouă în casă. Nu mă doare fix un pix. Ai, frate, tot... Păi așa în afară, în afară. Poți să urci în camera mea. Și ce? Coboară. Dă-te, bă. Ce nu pot? Ok, haide, când tot ești nou aici, veni, hai să-ți dau noi niște iteme. Copaci, plantează-mă copacii. Pentru că aia-ți fac lemn. Deșteptă-ți-lă. Stai, mă, că eu mă duc să-mi strâng recoltele. Uite, bă, păianjenul. Mă piși pe el. Bă, când e noapte poți să ieși slime block, să știi. Și am slime block. Da, ai două. Da, poți să... Bă, dar unde dragul-i păianjenul? Uite-mă în spatele tău. Lasă-mă. Nu-l da. Nu-i da. Handicapatule. Da, punem. Bun. Ai 16 vieți asta. Știi. Știu. Ia, păi hai că eu strâng recoltele. Fii atent. Vrei să vezi cum se strâng recoltele? Asta e lampștină cum... Ce lampștină? Asta. Da. Fix m-am băgat în ea. Deci pare că-s blocuri, dar... Știai că eu odată am făcut parcurs de apă? Parcurs în apă? Da? Știu,
Uite ce fain era, am făcut parcur în apă. Deci, uite, așa se plantează. Dacă vrei, hai să-ți dăm și ție o pâine. Ai făcut franzelă? Dă-și mie. Stai că-ți dau. Am white. Dacă aș avea 3, ceea ce nu am. Bă, de ce ai luat din recoltele mele? Nu, mi s-a dus în mână. Uite, deci fii atent, mi s-a dus în mână. Ia, săracule. Nu este pentru pâine. Deci asta este lumea mea, oameni buni. De asta sunt eu mai avansat. Mi-ai luat Crafting Table. Nu, tu l-ai luat. Bă, păi știe... De fapt, știu... What the fuck? Mă încurc mereu cu numele ăsta, nu știu ce am. În ce? Mă încurc mereu cu numele ăsta, Bogdane, știi doar, nu? Da. Dar ce cu numele ăsta? În minte. Nu știu, bă. Haide să explorăm peștera, vrei? Stai așa. Dar nu asta, bă. La care? Cu cine dracu te-ai mai bătut? Cu nimeni. E sigur? Da, m-am bătut cu pământul. Știu, stai prost. Asta este un fort, ceva, care trebuie terminat. Da, se vede. Chiar că se vede. Din cauza unui handicapat mental de creeper. Hai să căutăm și noi niște. Iar îmi laștină. Aia nu e în laștină. Ba da. Bă, eu urcam un copac. Ești prost. Cu lianele, știi, nu? Bă, uite că aia poți să faci supă de aia ciuperci. Cu care? Cu ciuperca aia roșie. Supă cremă ciuperci. Dacă mai ai și ciuperci de aia neagră și ai și un bol. Cum adică ciupercă de aia negră? Mai este un fel de ciupercă. Am, sunt în pădure. Că dacă iei de aia și mai ai și un bol, că poți să faci din lemn, poți să faci cremă de aia. Și o poți să o bei? Normal. Și îți dă viață. Stai puțin, eu am un cookie pork chop, îl vrei? Ce ăla? Cookie pork chop. Dar am mâncat, îmi pare rău. Hai, dați să mergem. Uite, nu, de asta e ciupercă. Acolo, cum e. Bă, da. Nu, bă, ciupercă de aia normal, bă, din... Ciupercă de asta, nu știu. Hai, dați numai să încercăm, bă. Dar din când se face un bol? O ciupercă de aia roșie, da, și un bol. Dar cum se face un bol? Din ce? Din lemn. Din cât? Din 3 lemn. Mai chestii. Le pui, știi cum? Unul jos, 2 lateral și ai făcut un bol. Mai chestii. Un bol? Uite, Nu mi-arată că pot să fac. uite, mă, poți să faci 4 deodată. Am făcut. Nu mi-arată. Uite, aici să arăt cum. Da, mă, dar acum Îl ai. am bolul. Trebuie să ai și ciuperci de bă la tine. Ai luat? Și le am. Ai și de aia roșie. A, ba nu. Păi, Du-te tu. du-te tu. E lumea ta. Vrei să te bați? Eu sunt musafir, frate, știi? Adică... Deci dacă nu te duci, Bogdane, te omor. Mă, că mă duc. Ce vezi că fac acum? Tu ești mai repede. Cine dracu sparge toate astea? Tu. Bun. Eu... Stai puțin. Am revenit, am avut o problemă cu serverul. Uite, bă, o de asta. Păi hai, adu-o că te ad. Da, mă, că vin acum. Nu te grăbi. Unde ești, bă? Vin acum, stai acasă, că eu Ia uite. sunt musafir Cum și vine trebuie să vin. Bă. Hai, dă ciuperca. Uite, mă, jos aici. Ai luat-o. Mă du-te la crafting. Și că supă cremă ciuperci. Yes. Și cum o beau? Cum mănânci? Ți-n apăsat? O vrei tu? O vrei? Mi-mi trebuie, ia dă. Hai că-ți dau eu altceva, nu știu, îți dau niște dăși. Mă, bă, că-mi trebuie mâncare. Uite cât... De asta mai am. Îmi trebuie mai multă. Deci, așteaptă țâlă. Păi atâta mâncare am. Stai, mă duc sus să văd dacă mai am mâncare. Mai trebuie... De ce mai trebuie? Uite. Bă, Deci, am mâncat toate alea? da. Și fix un... De la un corn, cum să zic.
Ai, frate, că nu trebuie neapărat să-i toată aia plină. Așa. Hai că să-mi dau. Săracule. Da, supă crema aia ciuperci mi-a dat mie, te rog. Nu! De ce? Că ți-am dat o pâine. Parcă înainte ți-am dat o pâine, bă. Da, am mâncat-o. Ia mă, săracule. Sunt aici, înăuntru. Unde ești, bă, săracule? Era în spatele tău, deșteptule. Ia mă, săracule. Dă mai repede. Batman. Și dacă pui mâna pe asta mea, Ce? Pe ce, bă? dacă pui mâna pe ăsta meu, Dar nu pun. mai bine îl iau de aici. Am și eu unul, știi, nu? Unde? L-am găsit. Mă, Ștef, te rog, dă-mi mie. Vei ști și eu Minecraft. Dar de unde? L-am făcut. Tu n-ai știut. Acum. Nu spun. Hai, bă. Am dus și-am minat. Și-am mâncat itemele care Îmi aveam. dai și mie, bă. Da, eu, aia este lumea ta. Mă. Dar trebuie și mie, știi? Hai, bă, te rog. Mie cum e mie? Îl iau cu forța. Te rog, te rog, te rog, Nici te eu rog, nu te vreau rog. să mă duc să-mi iau, să-ți iau ciupercă, deci... Vezi cum te simți? Hai, te rog. Hai că plângă. Bine, hai în casă. Ștef, am o idee. Vino puțin jos. Da, să mă omor, nu? Nu! Acum mă omor. Te mor, Doamne. Hai. Hai să văd cum... Stai că mă sună. Ok, deci am revenit și capăt o fază cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să lăsați cât mai multe și dacă mai vreți să dați butonul de like într-un fel. Hai, pa!